Bun și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom bate recordul de data trecută, adică așa. Adică noi vom face maxim 213. Dar înainte să încep, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați la acest canal. Cine dă like și se abonează este cel mai tare. Acum, haideți să începem. Ca de obicei nu o să mă risc pentru foarte multe lingouri din astea, deoarece nu vreau să pierd. Da. Așa. De-abia suntem la 14. Da. Trebuie să fiu atent să nu... Taxiu. Presim că... Da, vine ăla. Vine ăla. Ia. Ce tare mă încuică astea. Da. Îi mai dau o bombă și mă... Bombă! Hai mă! Gata, acum. Oh my god! Oh. Ba da, e bine că se... Da. De să fiu atent. Da. Face schem. Nu! Ah. Eram cât faci. Gata. Suntem aproape la 100 oameni buni. Mai avem puțin rău de tot, foarte puțin. Că foarte puțin. Nu o să intru în astea, în eventurile astea, deoarece acolo durează foarte mult. Și sunt, cum să vă zic, foarte multe obstacole și nu mă risc. Acum. Și aia mă cu bateria. Te mi se oprește acum când filmez. Da, nu cred. O, lingoi plutitoare. Gata, bă, haide. Cine se izbește de mine? Pot să fac schem? Nu. Dacă n-aveam cască. Dacă n-aveam cască. Ma. Trebuie concentrare maximă. Să nu pierd. Oh, cum am trecut pe lângă ăla. Oh, cum am trecut. Mai am încă puțin. Gata, de acum sunt safe. Dați că mai avem puțin. Bă, dar să iau și o lingorile. Și s-a băgat un nou event aici, am văzut. Ceva cu boxe, dar la mine un fel de bug. Hai, încă puțin, că nu trebuie să mor fix acum. Nu fix acum. Gata, mă. Gata. Nu mai mor. Nu cred că bate coidul, oameni buni. Nu cred. Tocmai eram să fac o mică mai prostie.
5, că puțin, 2. L-am bătut, oameni buni, oameni buni, l-am bătut. Deci l-am bătut. Am bătut ecoidul, oameni buni. Trebuie să dați neapărat un like și să vă abonați la acest canal. Da. Așa. Cam atât a fost cu acest episod. Toți un pic, îmi dă sute de reclame, oameni buni. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like și să vă abonați la acest canal. Eu am fost Loidino și ne vedem data viitoare. Pa, pa!